Bună și bine v-am găsit pe canal. În videoclipul de astăzi vă voi dezvălui câteva întâmplări înfricoșătoare, unele mai cunoscute, altele mai puțin cunoscute. Dacă încă nu ești abonat, nu uita să te abonezi, mă ajută enorm să postez mai des. Acum, hai să dăm drumul la prima întâmplare. Namku Terrace. Povestea terifiantă a Namku Terrace este una care îți face pielea de găină. În inima aglomeratului Hong Kong se află o clădire părăsită, Namku Terrace, care stă în ruine, ignorată de lumea exterioară, în ciuda crizei acute de locuințe din oraș. Namku Terrace, o clădire care a fost deținută de o familie bogată acum un secol, este acum un monument al groazei. În timpul celui de-al doilea război mondial, familia a fost forțată să-și părăsească casa, care a devenit un loc de relaxare pentru soldații japonezi, și femeile forțate să devină sclave sexuale. După război, familia s-a întors în Hong Kong, dar în scurt timp toți membrii au murit în circumstanțe misterioase. De atunci, proprietatea a trecut prin mai multe mâini, iar acum este deținută de Hopewell Holdings. Dezvoltatorul imobiliar a avut planuri de a demola clădirea și de a construi un hotel de lux în locul ei, dar, în ciuda aprobării municipale, planul nu a fost niciodată realizat. Compania refuză să comenteze situația. Localnicii spun că Namku Terrace este bântuită. Se spune că spiritele femeilor care au murit în clădire încă bântuie locul, iar strigătele lor pot fi auzite în nopțile tăcute. În anii 1960, o tânără a ieșit din casă și a atacat cu o furie necontrolată polițiștii chemați de vecini, speriați de zgomotele înfricoșătoare care veneau din clădire. Se pare că polițiștii au întrerupt un ritual de exorcizare care avea loc în interior. În 2003, un grup de 8 adolescente au decis să testeze teoria casei bântuite. Au intrat în Namku Terrace cu intenția de a petrece noaptea acolo, sperând să surprindă manifestări paranormale. Au primit mai mult decât și-au dorit. 3 dintre ele au devenit extrem de agitate și nervoase, iar una a suferit o criză nervoasă. În timp ce fetele încercau să fugă din casă, una dintre ele a rămas paralizată în prag. Când polițiștii au încercat să o scoată cu forța, aceasta a devenit extrem de violentă și a fost nevoie de 2 polițiști pentru a o imobiliza. Martorii spun că fata vorbea într-o limbă necunoscută, cu o voce care nu era a ei. Din 2003 până în prezent, numai puțin de 30 de cadavre au fost descoperite în interiorul casei. Toate cazurile au fost clasate drept sinucideri. Unele trupuri au fost găsite în interiorul clădirii, în timp ce altele au fost descoperite spânzurate în copacii din spatele casei. Cei care au intrat în clădire au jurat că nu vor mai repeta experiența. Mulți au auzit voci de femei, iar unii martori au afirmat că au văzut femei decapitate umblând prin camere. Au existat și martori care au declarat că au văzut un bărbat îmbrăcat în negru plimbându-se pe coridoare. Această poveste a Namku Terrace este una care îți dă fiori reci pe șira spinării. Clovnul. Povestea terifiantă a clovnului misterios își are rădăcinile într-o casă opulentă, unde o tânără guvernantă a fost angajată pentru a avea grijă de cei 2 copii ai familiei, o fată și un băiat. Într-o seară, părinții au fost invitați la o petrecere, așa că tatăl i-a cerut guvernantei să-i pună pe copii la culcare și apoi să rămână în casă până când ei se întorc de la petrecere. Casa era plină de obiecte de valoare, așa că părinții nu au vrut ca guvernanta să umble prin toată casa și i-au permis să stea doar în sufragerie. După ce i-a culcat pe copii, fata a coborât în sufragerie pentru a se uita la televizor. Dar, spre surprinderea ei, într-un colț al camerei a observat o statuie în formă de clovn. Îngrozită, fata a încercat să ignore statuia, dar imaginea clovnului din colțul camerei a început să o deranjeze, așa că s-a decis să-i sune pe părinții copiilor pentru a-i întreba dacă poate muta statuia în altă cameră. Am culcat copii. Este în regulă dacă mut clovnul în altă cameră? Este foarte deranjant.
i-a spus tânăra tatălui la telefon. Îngrozit, acesta i-a cerut să urce imediat la etaj, să ia copii și să fugă cu ei la un vecin, iar de acolo să sune imediat la poliție. Fata a făcut exact cum i s-a spus, a luat copii și a fugit cu ei din casă. După ce a anunțat poliția, l-a sunat din nou pe tatăl copiilor pentru a-i cere lămuriri. Acesta i-a spus că ei nu au o astfel de statuie, dar că ambii copii s-au plâns în repetate rânduri că un clovn sinistru îi privește noaptea cum dorm. Ofițerii de poliție veniți la fața locului nu au găsit nicio statuie în formă de clovn. Această poveste a clovnului misterios este una care îți dă fiori reci pe șira spinării. Copiilor cu ochii negri. Povestea înfricoșătoare a copiilor cu ochii negri își are începuturile în anul 1996, când Brian Battle, un respectat jurnalist la ziarul Abilene Reporter din Abilene, Texas, a avut o întâlnire ciudată și terifiantă. Într-o seară de vară, Brian era în oraș și și-a amintit că trebuie să plătească o factură de internet. A parcat mașina lângă un cinematograf și și-a scos carnetul de cecuri cu intenția de a scrie un cec pentru compania de internet. Însă, înainte să apuce să oprească motorul, a auzit un ciocănit în geam. Când și-a ridicat privirea, a văzut doi băieți, nu mai mari de 16 ani, stând lângă portiera mașinii. Neștiind ce vor, Brian a coborât geamul mașinii. În acel moment a simțit cum un val de panică îl cuprinde. Mă simțeam de parcă moartea însăși mă apucase și încerca să mă tragă cu ea în abis, a scris Brian. Unul dintre băieți a început să vorbească, explicându-i lui Brian că veniseră să vadă un film, dar uitaseră banii acasă și aveau nevoie de cineva care să-i ducă cu mașina să ia banii de bilet. Povestea părea banală, dar sentimentul de frică pe care Brian îl resimțea se intensifica cu fiecare secundă care trecea. În timp ce băieții încercau să-l convingă să-i lase să urce în mașină, Brian a aruncat o privire la reclama cinematografului și a observat că filmul deja începuse. În timpul necesar pentru a-i duce pe băieți acasă și apoi înapoi la cinematograf, filmul s-ar fi terminat. Băiatul, care părea a fi mai în vârstă, a devenit tot mai insistent. Îi tot spunea că sunt doar niște copii și că drumul până acasă și înapoi nu ar dura mult. Deși era paralizat de frică, Brian a simțit cum mâna îl trădează și se îndreaptă singură către butonul care bloca ușile. Cu o forță incredibilă a rezistat tentației de a deschide portiera mașinii, dar cei doi copii i-au observat indecizia. Restul poveștii este pur și simplu terifiant. Când și-a ridicat privirea, Brian a rămas înghețat de spaimă. Conform spuselor sale, ambii băieți aveau ochii complet negri, fără iris, fără pupile. Jurnalistul a încercat să spună câteva cuvinte, dar nu a putut scoate decât un mormăit neinteligibil. Cuprins de frică, a ridicat geamul mașinii și a demarat în trombă. Brian povestește că a condus prin oraș aproximativ 10 minute, după care a oprit pentru a se calma. Imediat s-a auzit un ciocănit insistent în geam și un strigăt de afară. Nu putem intra dacă nu ne inviți tu. Lasă-ne să intrăm. Îngrozit, bărbatul a accelerat și a dispărut în noapte. Fiind jurnalist, Brian a notat întreaga experiență, dar a avut nevoie de aproape 2 ani pentru a-și face curajul să publice povestea. Imediat ce articolul a fost publicat, ziarul a fost contactat de mai multe persoane care au descris întâlniri asemănătoare. Deși există unele diferențe, toate poveștile par să graviteze în jurul unor elemente comune. De fiecare dată este vorba de 2 copii, nu neapărat de 2 băieți. Întotdeauna aceștia cer ajutor. În unele cazuri, aceștia au bătut la uși în toiul nopții pentru a cere voie să folosească baia. De fiecare dată copii cer să fie lăsați înăuntru, indiferent dacă este vorba despre o mașină, casă, clădire publică sau diferite clădiri anexe. Aparent, copiii nu pot intra într-un spațiu locuit decât dacă sunt invitați. Nu se știe ce se întâmplă dacă copiii cu ochii negri sunt lăsați să intre. Nu este clar nici dacă întreaga poveste este o farsă sau nu. Dar de ce și-ar pune Brian Battle
de altfel o persoană perfect normală și un jurnalist de succes, întreaga reputație la bătaie pentru o simplă farsă. Iar dacă nu este vorba decât de o glumă proastă, cum se face că atâtea persoane care nu s-au întâlnit niciodată au relatat întâmplări atât de asemănătoare? Măștii Noh. Povestea înspăimântătoare a măștii Noh își are rădăcinile în vremuri străvechi, undeva în jurul anului 500 EN. Această legendă este considerată una dintre cele mai terifiante mituri japoneze. Măștile Noh sunt de obicei folosite de artiștii japonezi în spectacolele de operă sau teatru. Acestea sunt confecționate manual și pot fi achiziționate de cei care își doresc o astfel de mască, deși prețul lor este destul de piperat. Dar legenda nu vorbește despre orice mască Noh, ci despre una anume, prima mască Noh, transmisă din generație în generație. Această mască este creată în așa fel încât dă impresia că jumătate din față râde, în timp ce cealaltă jumătate plânge. Se spune că prima mască Noh are puterea de a absorbi aurele de energie negativă, furie, ură, durere de la cel care o deține. Aici însă, povestea ia o întorsătură înfricoșătoare. Pentru a putea absorbi aceste energii, masca trebuie purtată de proprietar. Din acest motiv, prima mască Noh va încerca întotdeauna să-l domine pe cel care o deține. Odată ce conexiunea este stabilită, masca Noh va consuma atât aura negativă, cât și pe cel care o poartă. Corpul victimei va fi golit de energia vitală, iar carnea îi va începe să se descompună. Însă masca nu va abandona cadavrul golit de viață. După ce masca găsește un nou proprietar, corpul vechiului proprietar va fi îmbrăcat în noua piele, iar procesul se va repeta. Aceasta este o poveste și mai înfricoșătoare decât pare la prima vedere. Camerei Roșii. Povestea înfricoșătoare a Camerei Roșii este una care a îngrozit multe persoane de-a lungul anilor. Această legendă urbană, originară din Japonia, implică sinucideri, crime și o reclamă misterioasă pe internet. Povestea începe cu un adolescent pasionat de paranormal care află despre o reclamă pe internet. Se spune că această reclamă, odată accesată, aduce nenorociri asupra celui care o vizionează. Încercând să găsească această reclamă, adolescentul se confruntă cu o fereastră roșie care apare brusc pe ecranul său. Reclama este simplă. Un chenar cu fundal roșu și text de culoare neagră care întreabă: "Îți place?" În ciuda eforturilor sale de a închide fereastra, aceasta reapare de fiecare dată. În cele din urmă, adolescentul observă că textul se schimbă cu fiecare încercare de a închide fereastra, formând în cele din urmă întrebarea: "Îți place camera roșie?" A doua zi, adolescentul este găsit mort, iar pereții camerei sale sunt acoperiți de sânge. O altă tragedie legată de Camera Roșie are loc în 2004, în Sasebo, Japonia. O tânără, cunoscută online sub numele de Nevada Tan, își ucide cu cruzime o colegă de școală, Satomi Mitarai, care postase mai multe comentarii răutăcioase la adresa ei. Crima este de o brutalitate rar întâlnită. Nevada Tan așteaptă ca Satomi să rămână singură în sala de clasă, apoi, folosindu-se de un cuțit, îi taie ambele brațe și gâtul. Când ceilalți colegi ajung în clasă, întreaga sală este pictată în roșu cu sângele fetei ucise. În timp ce polițiștii verifică computerul criminalului, observă o reclamă stranie în colțul ecranului. În fereastra cu fundalul roșu se poate citi: "Îți place camera roșie?" Depozitul bântuit. În anul 2002, în orașul Madrid, Spania, un paznic de securitate pe nume Carlos Garcia a avut o întâlnire terifiantă în timpul turei sale de noapte. Carlos lucra la un depozit industrial izolat. Într-o noapte rece de iarnă, în timp ce făcea rondul, a auzit un zgomot ciudat venind dintr-unul dintre depozite. A mers să investigheze, crezând că poate fi vorba de un animal rătăcit sau de un hoț. Când a ajuns la depozit, a văzut două siluete mici în umbră. La început, a crezut că sunt copii rătăciți, așa că s-a apropiat pentru a le ajuta. Dar când a aprins lanterna, a simțit un val de frică copleșitoare. În lumina slabă a lanternei, a putut vedea că cele două siluete
Erau de fapt două figuri umanoide, dar nu erau copii. Aveau pielea palidă, aproape translucidă și erau complet lipsiți de păr. Dar cel mai înfricoșător detaliu erau ochii lor. Erau complet albi, fără iris sau pupile. Figurile au început să vorbească într-o limbă necunoscută lui Carlos, cu voci care sunau ca un șuierat. În ciuda fricii sale, Carlos a încercat să comunice cu ei, dar figurile au devenit din ce în ce mai agresive. În cele din urmă, Carlos a fugit de la depozit și a sunat la poliție. Când ofițerii au ajuns, figurile dispăruseră, lăsând în urmă doar un cerc ars pe pământ unde stătuseră. Carlos a povestit întâmplarea colegilor săi, dar nimeni nu l-a crezut. A continuat să lucreze ca paznic de securitate, dar niciodată nu a mai avut o altă întâlnire cu figuri misterioase. Povestea lui Carlos Garcia rămâne un mister. Unii cred că a întâlnit extraterestri, în timp ce alții cred că a fost victima unei halucinații sau a unei farse. Dar Carlos știe ce a văzut în acea noapte și, chiar dacă nimeni nu îl crede, el știe că a fost real. Voi ce părere aveți? Credeți că este adevărată această poveste? Țineți minte că aceste povești pot fi inventate sau adevărate. Dacă aveți și voi povești de genul, trimiteți-mi mesaj pe Instagram sau prin e-mail, îl aveți în descriere.